As noapte, Isus de raducir. noapte, Isus mi-a intrat în celulă. O, ce trist, ce înalt era Crist. Luna o intra după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crini pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna îl spoia cu argint pe veșminte, argintindu-i pe mâini vechi spărturi. M-am ridicat de sub pătura sură. Doamne, de unde vii? Din ce veac? Isus o dus lin, un deget la gură și mi-a făcut semn să tac. O sta lângă mine pe rogojină, punem pe răni mâna ta. Pe glezne avea urme de răni și rugină. Parcă purtase lanțuri cândva. Oftând și întins struditele oase pe rogojina mea cu libărci, prin somn lumina, iar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui vârci, Părea celul la munte, părea căpățână și mișnau păduchi și guzgani și-mi țeam cum cade tâmpla pe mână și am adormit o mie de ani. Când m-am trezit din grozava genună, miroseau paiele a trandafiri. Eram în celulă și era lună. Numai sus, nu era nicăieri. Am întins brațele. Nimeni tăcere. Am întrebat zidul, niciun răspuns, doar razele reci ascuțite în unghiere, cu surița lor mor unde ești, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățui. M-am pipăit și pe mâinile mele am găsit urmele cuielor lui.